Salutare! Este posibil să întreții un gazon cu cea mai ieftină mașină manuală de tuns gazonul? Rămâneți cu mine până la final pentru a afla dacă este potrivită pentru voi și ce modificări puteți face pentru a îmbunătăți experiența cu ea. Această mașină m-a costat 250 de lei de la Brico Depot. Am luat-o acum 2 luni. Am prins o promoție, mă aflam în magazin și pur și simplu n-am putut rezista. Orice pasionat are nevoie și de o mașină manuală de tuns gazonul, pe lângă cele clasice de tip rotary cu aspirație. Folosesc de 2 luni, cum am spus, această mașină de tuns manuală și în urma experienței avute cu ea, a fost ceva nou și pentru mine, vă pot spune o părere subiectivă, aș putea spune, cu bune și cu rele, practic la ce să vă așteptați de la această mașină. Trecem peste partea de montaj, ea vine semi-asamblată în cutie, practic trebuie doar să montați mânerul, aveți 6 șuruburi și să-l atașați mașinii de tuns. În schimb, mai trebuie doar să reglați de la aceste rotițe lama ca să taie perfect, să nu existe probleme. Această mașină Bosch AHM38G are 5 cuțite. Cilindrul acesta este format din 5 cuțite cu o lățime efectivă de tuns de 38 de centimetri. Procesul de tundere este prin forfecare, exact ca la o foarfecă clasică. Ca acest cuțit să taie corect, va trebui să-l ajustați de la aceste 2 rotițe. Va trebui să găsiți un optim. Asta va dura ceva, probabil că nu veți reuși din prima să reglați, dar după câteva tunsori sunt fer convins că vă veți da seama despre cum funcționează. Puteți să testați cu o hârtie să vedeți dacă taie corect pe toată suprafața mașinii de tuns. După cum am spus, lățimea de tuns este 38, dar mașina are o lățime de 52 de centimetri. Practic, vă rămân 7 cm între cuțit și roată pe care nu îi veți putea tunde. Așadar, veți avea nevoie de alte scule pentru a tunde marginea gazonului, de exemplu, o foarfecă electrică. Această mașină este foarte ușoară, are 7,7 kg, este foarte ușor de transportat și depozitat. Fiind foarte ușoară și unul din motivele pentru care am și achiziționat-o este că după însămânțare sau supra-însămânțare știm cu toții că solul este foarte moale. Cu această mașină putem interveni fără să facem ravagii în gazon, fără să lăsăm urme și putem tăia firul de iarbă corect, având o tăiere mult mai calitativă față de o mașină clasică de tuns gazon. Această mașină de tuns manuală pentru gazon se bazează și pe acest tambur de plastic din spate. Practic, acest tambur face parte din reglajul înălțimii mașinii de tuns și vă poate ajuta pentru cei care doresc, dar va trebui să insistați de 2-3 ori, să faceți niște dungi în gazon. Poate tunde între 1,5 și 5 cm. Sunt 3 găuri. Fiecare gaură poate avea un minim sau un maxim. La cea de jos puteți tunde între 1,5 și 2,5 cm. La cea de mijloc, treapta a doua, între 2,5 și 3,5 cm, iar la treapta a treia, între 3,5 și 5 cm. Nu este cel mai ergonomic reglaj de înălțime al unei mașini de tuns, dar țineți cont, la sub 300 de lei nu putem avea pretenții de mașină premium de tuns ca o mașină de nu știu, 1000-1500 de lei. Dar dacă treceți peste acest neajuns și vă setați o înălțime la care să tundeți în permanență gazonul, cu siguranță nu va fi o corvoadă pentru voi reglajul înălțimii acestei mașini. Această mașină vine însoțită și de acest coș de 26 de litri. Părerea mea este că decât nimic este mai bun. Dar dacă veți tunde la 1-2 zile, vă spun sincer, nu veți avea nevoie de el, pentru că resturile sunt foarte mici și se vor descompune ușor în gazon. Singurul moment în care am tuns cu acest coș a fost fie imediat după o ploaie, când da, cu această mașină puteți tunde imediat după ploaie și mai puteți folosi acest coș primăvara sau toamna, când sunt perioade foarte umede, ca să nu acumulăm materie vegetală în sol, nefiind foarte cald, ele nu se vor descompune la fel de repede. Deci, prin urmare, în
proporție de, să spun, 90% din timp, dacă veți folosi această mașină, nu veți avea nevoie de acest coș. Haideți acum să vedem și ce nivel de zgomot emite această mașină. Câți decibeli emite la nivelul solului și la nivelul utilizatorului. Voi măsura aproximativ la 20 de centimetri și undeva la 1,50 m. După cum ați văzut, este destul de zgomotoasă și am încercat să reglez cuțitul de foarte multe ori, astfel încât să nu emită atât de mult zgomot, dar reglajul la care este acum este de vreo 2 săptămâni de zile și aici mi se pare că taie cel mai corect firul de iarbă. Trebuie să aveți un plus de atenție la acest tip de mașină, pentru că ea nu aspiră firele de jos în sus, nu creează acel vacuum. În timp, gazonul are tendința ca unele fire de iarbă să rămână pe sol. Astfel, această mașină nu le ridică de pe sol și nu le va tăia. Dar ce puteți să faceți voi, dacă aveți posibilitatea și aveți două mașini, odată, să spunem, la 1-2 săptămâni de zile, ar fi ideal să treceți cu acea clasică ce va aspira firele, le va ridica de pe sol și le va tăia la înălțimea potrivită. Iar apoi continuați mentenanța cu această mașină. Vă spuneam la început că puteți face unele modificări acestei mașini pentru a îmbunătăți experiența cu ea. Prima dată am montat această ghidolină de cursieră pentru că vine mânerul cu metal vopsit și alunecă, în schimb aveți un grip foarte bun. Al doilea lucru care îl puteți face este să umpleți tamburul acesta cu mărgăritar, adică cu piatră de 4-8 mm, nu puneți în nisip pentru că va curge, pentru a o face puțin mai grea, nu foarte mult, pentru că dacă aveți denivelări în gazon, va avea tendința să sară de aici colo. În schimb, punând puțină piatră aici, va deveni o idee mai stabilă. Mașina este destul de zgomotoasă, dar am găsit o soluție prin care să puteți să mai atenuați nivelul de zgomot emis, să nu se mai audă un metalic foarte țiuitor, să spun așa, ci de un metal mai înfundat și totodată cu mai puțin decibeli, montând material fonoabsorbant. Se aude mult mai înfundat și o să vă fac acum și un test, o să vedeți și la test că se va auzi mult mai încet. Iar în mod real, experiența cu această mașină la tuns se schimbă radical. Chiar dacă 5 decibeli par puțini, credeți-mă, la nivelul nostru va părea o modificare substanțială a sunetului perceput de urechea noastră. Și ultima îmbunătățire pe care am adus-o acestei mașini, la sistemul de reglaj noi avem 3 găuri cu 3 dimensiuni variabile. Faceți o a patra gaură, după cum vedeți în imagini, iar la a patra gaură veți avea între 4 cm la minim și 5,5 la maxim. Practic veți avea, în loc de 3 reglaje variabile, veți avea 4 reglaje variabile și atunci mașina va tunde între 1,5 și 5,5. Eu sunt foarte mulțumit de această mașină, face mai mult decât costă și cu siguranță este un best buy pentru acest tip de mașină. Așadar, vă recomand cu drag și țineți cont că vă puteți descurca numai cu acest tip de mașină. Am testat, am văzut în timp de 2 luni de zile și da, poți tunde numai cu acest tip de mașină, cu singurul neajuns că odată la ceva timp va trebui să interveniți cu o greblă în gazon, să ridicați voi manual firele. Ei, eu în loc să fac cu o greblă în gazon acest lucru, îl fac cu mașina rotativă, cu aspirație, care ridică firele și le taie la înălțimea dorită. Și încă un aspect, dacă vreți să tundeți la o înălțime mai mare de 5 cm, în acest caz v-aș recomanda să vă gândiți la alt tip de mașină sau la altă mașină de tuns elicoidal, altă mașină de tuns manuală, care permite un reglaj mai înalt al înălțimii de tuns. Dacă ți-a plăcut acest material despre această mașină de tuns, abonează-te ca să fii la curent cu toate noutățile pe care le voi posta pe acest canal. Așadar, nu uitați că până data viitoare, iarba crește pe câmp și gazonul în curtea voastră. Salutare!